Vai, mamă, câteodată stau și beau, de necazuri să nu stau, de necazuri și belele, că m-am săturat de ele, de unde atâta putere când să mă rezist, mai nene. Stă mai bine în casa mea să-mi iubesc familia, că astăzi lumea e dușmană, râde să-i suflet rană. Eu am noroc că merge capul, am noroc că merge capul, cu dușmanii mă joc teatru. Ca să pot să-mi crezi băiatul, că la-mi este împăratul. Din partea lui Cichi pentru familia lui s-a dat 50 de euro.